Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou tutorial. De data asta sunt cu instrumentul meu preferat, cu clarinetul. Cu acest instrument am început eu să cânt. Vă mulțumesc din suflet că v-ați abonat. Mă apropii de 200 de abonați și sperăm să creștem. Astăzi vreau să vă arăt o sârbă din zona Olteniei de la noi, că sunt oltean. Și e normal să cânt ceva și de la noi de aici, din zona Olteniei. O sârbă foarte, foarte frumoasă de la do minor, care o cânt la treburi. O să vă cânt rar ca să o înțelegeți și după o să vă și explic. Hai să trecem la treabă. Bun, haideți să o cântăm și rar, ca să o înțelegeți și voi, să o faceți acasă. Și cei cu clarinetul și cei cu saxofonul, la saxofon cade fa minor. Cum ar veni la noi pe clarinet cade do și pe saxofon puteți să o faceți și de la do. Vă spun poziția cum ar cădea do minor, cade fa minor pe saxofon pentru cei care cântă normal cu el. Hai să o facem și rar să vedem. Stați așa.
Deci este o sârbă foarte frumoasă și sper că o să vă prindă bine și pentru cei care cântați cu clarinetul și să ne vedem cu bine, să facem cât mai mulți abonați. Mai aștept mesajele dumneavoastră. Am mai primit mesaje de la alte hori, de la Beni la Laru, dar astea o să le facem în timp, aveți și voi răbdare, că trebuie să începem cu de-astea mai ușoare și după ajung și la alea. Vă pup, o seară bună și să ne vedem cu bine. Doamne ajută!